administratorii ai firmelor să-și plătească mai bine oamenii pentru a-i menține pe posturile de muncă respective. Aceste locuri de muncă nu pot să facă nimic altceva decât să crească nivelul de trai al oamenilor, să le crească siguranța zilei de mâine, să-și poată duce un trai sigur aici, în Amita, locul în care s-au născut și au trăit. Da. Al doilea punct din strategia noastră este dezvoltarea investițiilor în domeniul sănătății, în domeniul învățământului, în domeniul social și în sport. Viața m-a dus prin foarte multe locuri de muncă. Când m-am întors de la facultate, am venit ca dascăl și am lucrat prin toate cele 3 unități de învățământ mari din Amita. Școala 1, școala 3, liceu. Cunosc chiar fiecare instituție cu particularitățile ei, cu necesitățile ei, știm ce înseamnă învățământ și cel mai important pentru mine este acel dialog care trebuie purtat și susținuți cei din învățământ, astfel încât învățământul din Amita să producă oameni calificați în meseriile care se cer și în Amita, astfel încât să putem avea și forță de muncă calificată. Acest mecanism este în continuă schimbare. Trebuie să se plieze întotdeauna în funcție de oferta pieței de muncă din orașul nostru. Discutăm de sănătate. Spuneam mai devreme că domnul Prișca a avut o misiune foarte importantă și anume să încerce să salveze spitalul de la desfințare. Mulțumesc aici și domnului Cindrea, domnului Arcaș, a tuturor primarilor de pe Valea Artipacelor, care au venit, ca și domnului primar în Amita, pentru că, vrând nevrând, a trebuit să semneze acel memoriu cu care să putem fiecare, prin pârghile noastre, să ajungem la București și să determinăm scoaterea de pe lista neagră a unităților care erau propuse pentru desfințare. La fel s-a întâmplat și cu judecătoria. Întreb simplu, nu odată, de 2 ori, cei de la guvernare, PDL-ul, a încercat să desfințeze judecătoria mică. Și s-a reușit anularea acestei măsuri. Pentru că avem un specific. Poate e bine, poate e rău. Suntem într-un fel mai izolați de restul zonelor din județ. Avem 60 de kilometri până la capitala de județ. Deservim atâtea comune și sate care au nevoie atât de spitalul din Amita, care au nevoie atât de judecătoria din Amita, care au nevoie atât de unitățile de învățământ din Amita. În domeniul social, sigur, am fost acolo când s-a înființat și OMS-ul. Sigur, am fost de acord întotdeauna cu sprijinul tuturor asociațiilor, indiferent de domeniul lor de activitate, indiferent că discutăm de Casa Seniorilor, indiferent că discutăm de asociația sau grupul sportiv Amita, sau chiar Breazna Lolelor, fără să pun vreo condiție sau să punem vreo condiție politică. Din păcate, unii au interpretat greșit finanțarea acestor asociații, folosindu-le ca pe un aparat de partid și prin care vor să își atragă, nemeritat, spun eu, voturile acelor oameni. Un alt domeniu în care trebuie să muncim sau trebuie să avem în vedere este cel al infrastructurii. Dacă vi se pare normal ceea ce se întâmplă în Amita,
de 1 an și jumătate, atunci vă rog să nu mă votați. Și vin și spun treaba asta în următorul fel. În 2008, cineva se lăuda că până în 2010, în 2011 vor fi gata toate străzile reabilitate și asfaltate. Toate conductele. Când au început lucrările, au apărut acele panouri publicitare obligatoriu, pe care erau niște termene foarte precise scrise acolo. Artera principală, termen de finalizare, octombrie 2011. Suntem în 2012 și suntem departe. Celelalte străzi laterale, unde se intervine pentru reabilitarea rețelelor de apă și canal. Termen de finalizare, aprilie 2012. Dacă îmi spuneți că străzile din lateral sunt reabilitate corespunzător, vă rog să faceți ce v-am spus. Ori, fiecare din noi, eu înțeleg că este praf în oraș, înțeleg sau nu mă deranjează că este noroi. Dar nu pot să accept și nu pot să înțeleg modul în care au fost gestionate și urmărite aceste lucrări în timp, fără să mai discut de calitatea lor. Vreau să vă spun doar atât. Credeți că e posibil să realizez o investiție de 6 milioane de euro pe artera principală, în care canalizarea de pe strada Mihai Viteazu, începând de la FIPA și până la primărie, nu se pot lega decât 6 case? Deci, este o chestiune care spune, sau din punctul meu de vedere, ne spune mult vis-a-vis de calitatea lucrărilor care s-au făcut. Se spunea în caietul de sarcini că nu au voie să lucreze sau să atace mai mult de 500 de metri odată. Era obligatoriu să facă un pod în capătul orașului, să facă o centură ocolitoare pe Agnita, prin biserici și să iasă la Pinciu. Din nefericire, această lucrare nu este realizată. Vedeți cum se desfășoară lucrările. Aveau termen cei care lucrează acum și poate ați observat și dumneavoastră că de vreo 2 luni și ceva pe artera principală se muncește de zor. În ideea de a înainta și a se demonstra că se lucrează. Este important să știm și cum se lucrează. Nu cred că este posibil să realizezi o astfel de lucrare fără să ții cont de calitatea lucrărilor. Am înțeles că trebuie să o mai scurtez, că să mai grăbesc și imitații. Un alt factor ar fi, să spuneți, o altă direcție a strategiei noastre de dezvoltare este cea de susținere a producătorilor agricoli. De foarte multe ori, acești oameni n-au avut sprijin în ceea ce privește accesul la pășunat sau întreținerea pășunatului. Spun asta în ultimii 4 ani și drept dovadă sunt foarte mulți nemulțumiți în momentul actual. În 4 ani, din păcate, nu s-a întâmplat nimic în piața noastră. Piața agroalimentară. Este așa cum am lăsat acum 4 ani. Am reușit atunci să mai punem niște mese, să o asfaltăm. Proiectul era de atunci de dezvoltare a pieței pentru a avea loc toți producătorii noștri agricoli, pentru a crea un regulament prin care să aibă acces neîngrădit producătorii noștri agricoli din zona noastră, nu acei comercianți care vin din afară, și nu mai discutăm de acea piață care s-a transformat într-un talcioc în detrimentul agenților economici din Aminta. De multe ori acele produse din piață se mai scupe ca în magazinele noastre. Este o tradiție. Nu spun că desfințez acea piață cu parte de tehnice, dar în mod sigur va fi restructurată pentru a crea loc mai mare la produsele agroalimentare. Următorul punct, să zicem, din strategia de dezvoltare este acela al creării unei administrații publice locale eficiente, care să vină în sprijinul oamenilor. Nu pot să cred că oamenii din Aminta
sunt tratați cu fit când intră în primărie,